Mulți spun că vai de politica noastră externă, o copilărie. Este pentru prima dată că România este stabilă în politica sa externă. Nu fără o politică externă stabilă s-a reușit ca cel mai mare summit NATO din istorie să se desfășoare la București. Tot în politica externă, România a câștigat cel mai important proces de la război încoace. Procesul de la Haga, prin care ne-am redobândit drepturile asupra platoului continental al Mării Negre. Am câștigat în fața Ucrainei pentru că trebuia făcută o reparație a istoriei pe care alții au trădat-o. În mandatul meu nu mi-au fost indiferenți românii din afara frontierilor, dar în mod deosebit românii de lângă noi, românii din Serbia, românii din Moldova, românii din Ucraina. Pentru ei am modificat legea cetățeniei în așa fel încât să-și poată dobândi mult mai ușor cetățenia părinților lor și a părinților părinților lor. Sunt mândru de acest lucru. Românii din jurul frontierelor pot beneficia de statutul de cetățean european, așa cum fiecare român beneficiază.